Kanye. Salutare tuturor! Suntem pe terenul de fotbal militar. O să facem un parcurs. Hai de pula mea, ce greu e! Yeah! Cazi în cap. Sus pula! A căzut. Haideți! Un, doi, hai! Hai mai repede! Un, doi. Un, doi. Aștept puțin să mă leg și eu. Las la mine. O să vreau să mă ajut la parcurul ăsta. Te și cine mă mai Hai. Hai să mă țin. Gata. Câine! Hei! Și... ajuns mai mult! Așa! Eu mă urc! Și mă împinge de spate! Pe aici!